Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Mă scuzați că n-am mai postat de mult, dar acum am postat, acum o să postez destul de recent. Dar na, cu orele noastre n-avem ce facem. Acum am luat pe Colt și mai avem puțin și facem de Brawl Ball. Haideți să începem. Vorbesc un pic mai încet pentru că părinții mei dorm. Hai că putem să strângem de Brawl Ball. Și jetul. Ce nubie să ăștia doi. Au fost, că nu mai ies. Showdown, haide să strângem până... Oho! Da, eu mai strâng, te duci, eu mai strâng încă niște power cube. Ce prost am dat ultimata mea. Dar nu mă contează că am omorât. Locul 1. La sfârșit de episod vom... am făcut... la sfârșit de episod vom... hai să încercăm cu bani. Vom deschide chesturile. Să vedem prima dată câte chesturi facem. Mi-a dus un prieten că pot să filmez pe PS3. O să încerc să filmez. Să găsesc aplicația și să filmez. Nu cred că am avut o idee bună să le... Aia e Poco, bravo! Mori odată, așa. M-a omorât, cred că o să fie egal. Hai că l-ajut pe Poco. Poco, loco! Bravo, Poco! Am făcut Star Power. Stai că Star Power, Star Token m-am încurcat. Oh, mamă, ce stopping o să facem la sfârșit. Cred că voi face de 8 minute sau nu știu până încep ora. Stați un pic așa. Gata. Ce prostă să moară. Dacă o să pot să filmez pe PS, o să fac roleplay-uri cu niște prieteni. Nu știu dacă o să puteți auzi pe ei, dar nu e important. De fapt, ce e important, dar... Da.
Măcar blocul 4 sau 5. Aia e. N-ai problemă de război. Mamă. Sper să nu vină el primul ăla pe mine, așa. Au lovit, dar vine bull. Spar cutia și fugi. Sper să nu vină niciun bull. E clar. Sunt conjurat de 2 bull. Mă duc după Shelly. Oh. Ce prost, nu trebuia să mă bag. Care sunt pe 5? 6. Mai dăm meciul ăsta și cred că să de fapt mai facem un ce și cred că închid episodul. După ce fac chest opening-ul. Cred că o să fac un o... O să stau în buș dura asta. Nu știu acesta voi sta în buș. Și cam asta e o metodă de a face trofee ușor. Hai încoace. Hai. Nu cred, dar nu avem ultimata. Nu trebuie să fac chestia asta. Dau aiurea. Dau aiurea pe bușuri. Serios. Hai în meciul ăsta și e cam gata. E cam gata episodul. Pe oricum vreau să fac 10 minute, ceva de genul. Aoleu, stați un pic, așteptați.